Hei, salut! Eu sunt Glici. Știi, există un lucru despre care nu se vorbește aproape deloc. Nu pentru că ar fi rar, ci pentru că e incomod. Genul de subiect pe care lumea îl oculește, îl ascunde sub glume și îl tratează superficial. Și acel lucru e simplu. Dar e greu de spus cu voce tare. Cum e, de fapt, să nu ai prieteni? Nu să fii singur uneori, nu să ai o perioadă mai retrasă, ci să ajungi într-un punct al vieții în care realizezi că nu prea mai ai pe nimeni. Și realizarea asta nu vine dramatic, nu vine cu muzică tristă pe fundal, nu vine într-o noapte ploioasă în care te spăceam. Vine banal, într-o zi complet normală. Poate, când vezi ceva amuzant și instinctiv vrei să-l trimiți cuiva și îți dai seama că nu ai cui. Poate că ai o zi proastă și spui, lasă, vorbesc eu cu cineva de seară. Și apoi să amintești că acel cineva nu există. Când e ziua ta și telefonul rămâne tăcut, mai mult decât ai vrea să recunoști. Tu nu te lovește tristețea, te lovește golul. Pentru că lipsa prietenilor nu e mereu dureroasă. De multe ori e liniștitoare, dar e o liniște ciudată, o liniște care te apasă. Singurătatea nu arată cum cred oamenii. Când spui nu am prieteni, majoritatea își imaginează un om trist, izolat, care nu vorbește cu nimeni. Dar realitatea mai e subtilă. Poți să fii sociabil, poți să râzi, poți să mergi la muncă, la magazin, la evenimente și totuși să nu ai pe nimeni. Pentru că prietenia nu înseamnă să vorbești cu oameni. Înseamnă să existe cineva care rămâne. Cineva care te cunoști dincolo de conversații superficiale. Cineva care știe când nu ești ok. Și când nu ai asta, începi să te obișnuiești cu ideea că ești propriul tău martor. Tot ce trăiești rămâne în tine. Bucurile nu se împart, supărările nu se descurcă, totul se adună. Ajungi să te descurci singur prea bine. La început, lipsa prietenilor te sperie, apoi te întristează. Și la un moment dat, te adaptezi. Înveți să faci lucruri singur, să iei singur, să te uiți la filme singur, să mănânci singur. Nu e nimic greșit în asta, dar încet nu mai știi cum ar fi fost să fie altfel. Ajungi să nu mai scrii nimănui, să nu mai explici ce simți. Ajungi să spui lasă, nu contează. Și aici e parte periculoasă. Nu singurătatea te distruge, ci obișnuința cu ea. Pentru că, atunci când te obișnuiești să nu contezi pentru nimeni, începi să crezi că așa trebuie să fie. Și inevitabil apare întrebarea aia. Oare eu sunt problema? Poate sunt prea tăcut, poate prea ciudat, prea plictisitor, prea distant. Și începi să analizezi fiecare conversație, fiecare relație care n-a ținut, fiecare prieten care s-a stins fără explicații. Cel mai greu nu e să nu ai prieteni, e să nu știi de ce. Pentru că fără motiv clar, mintea ta inventează unul și de cel mai multe ori acel motiv ești tu. Când nu ai prieteni, devii extrem de atent la oameni. Observi tonuri, observi pauze, lipsa de interes și te adaptezi constant. Încerci să nu distragi, încerci să nu deranjezi, să nu spui prea multe sau prea puțin. E obositor. E obositor pentru că nu mai ești tu. Ești o versiune a ta, atentă, calibrată, creată, doar să nu fie respins. Și chiar și așa, oamenii tot pleacă. Există și părți despre care nu vorbește nimeni. Dar adevărul e că a nu avea prieteni nu înseamnă doar durere, înseamnă și claritate. Înveți cine ești când nu te definește nimeni. Înveți să stai cu gândurile tale, să te asculți, să devii mai independent, să mai introspectiv, mai atent la lucruri mici. Și uneori mai profund decât cei care sunt mereu înconjurați de oameni. Singurătatea te poate rupe, dar poate și să te construiască. Și totul depinde de ce faci cu ea. Pentru că suntem făcuți să fim văzuți, să fim recunoscuți, să fim validați. Oricât de mult ai spune nu am nevoie de nimeni, există momentele în care ți-ai dori să ai pe cineva să te leagă, în care să te sune fără motiv, să te întrebe, bă, ești bine, să te includă nu din politețe, ci din dorință. Și lipsa asta nu dispare complet, doar înveți să trăiești cu ea. Și cel mai dureros lucru la nu avea prieteni nu e că ești singur, ci că viața ta se întâmplă în tăcere, fără martori, fără amintiri împărtășite, fără ți-aduce aminte când. Și uneori te întreb dacă exista cu adevărat, dacă nu a fost nimeni să te vadă. Și totuși, dacă asculți asta și te regăsești, vreau să știi ceva. Nu ești defect, nu ești stricat și nu ești mai puțin valoros. Uneori, pur și simplu, oamenii nu se întâlnesc la timp. Sau nu se potrivesc în forma în care sunt acum. A nu avea prieteni nu spune cine ești, spune doar unde te afli. Și asta se poate schimba. Nu ușor, nu rapid, dar real. Poate că într-o zi o să ai pe cineva. Poate mai mulți. Poate doar unul, dar până atunci o să ai vocea ta, gândurile tale, ai spațiul tău, poate nu e ideal, dar e real. Iar uneori realitatea e primul pas spre ceva mai bun. Ei bine, există un moment, destul de târziu, când îți dai seama că lipsa prietenilor nu mai e doar o stare, ci a devenit o parte din tine. Nu te mai gândești zilnic la asta, nu te mai doare constant, doar vezi semnele în lucruri mici, în felul în care nu mai inițiezi conversații, în felul în care răspunzi scurt, în care te pregătești mereu pentru ideea că oamenii vor pleca. Și nu pentru că vrei asta, ci pentru că te-ai obișnuit. Când nu mai ai prieteni, înveți ceva foarte periculos. Să nu mai ceri atenție, timp, explicații, pentru că de prea multe ori ai cerut și nu a venit nimic înapoi. Așa că ți-ai spus lasă, e ok, nu contează, mă descurc. Și da, te descurci, dar te descurci în tăcere. Ajungi să ai probleme mari pe care le porți ca și cum ar fi mici. Ajungi să treci prin lucruri grele fără să știe nimeni. Simți invizibil chiar și când ești printre oameni. Poți fi într-o cameră plină, la o masă, la o petrecere și totuși te simți că nu ești cu adevărat acolo, pentru că nimeni nu se uită la tine să vadă dacă ești ok, nimeni nu observă dacă taci mai mult decât de obicei, nimeni nu simte că ești obosit pe dinăuntru.
Și atunci apare senzația aia ciudată că ești prezent fizic, dar absent emoțional. Începi să trăiești mai mult în capul tău. Când nu mai ai cu cine vorbi, vorbești cu tine, mult. Refaci conversații care n-au existat, îți imaginezi cum ar fi sunat dacă te-ar fi întrebat cineva ce simți, să explici singur un lucru pe care, normal, l-ai fi spus cuiva. Și mintea devine un loc foarte aglomerat. Pentru că toate gândurile rămân acolo, nu ies, nu se ordonează, nu se verifică. Și uneori nu mai știi dacă ceea ce simți e real sau doar amplificat de singurătate. Când nu ai prieteni, înveți să citești oamenii, poate prea bine. Observi când cineva răspunde mai târziu, când tonul se schimbă, când interesul scade și de multe ori tragi concluzii înainte să existe dovezi. Am zis ceva greșit, sigur, l-am deranjat, clar, nu mă place. Și chiar dacă nu e adevărat, reacția ta deja e acolo, te retragi. Pentru că retragerea doare mai puțin decât respingerea directă. Zilele trec altfel că nu ai prieteni, nu ai repere, nu ai ne vedem mâine, nu ai abia aștept să vină weekendul, totul curge într-un fel uniform. Zilele se amestecă, seriile sunt lungi și uneori te trezești că a trecut mult timp fără să se fi întâmplat ceva memorabil. Nu pentru că nu ai trăit, ci pentru că nu ai împărtășit. Când nu ai oameni, te agiți de la detalii. Un canal de YouTube, o voce calmă, o rutină, un joc, o melodie. Lucruri care nu te judecă, care nu pleacă, care nu te ignoră. Și poate, din afară, pare ciudat, dar pentru tine e supraviețuire și totuși încă speri. Chiar dacă spui că nu, chiar dacă te-ai convins că așa e viața, în tine există încă o parte care speră, o parte care ar vrea să fie aleasă, o parte care ar vrea să fie importantă pentru cineva. Și partea aia nu moare ușor, doar se ascunde ca să nu mai fie rănită. Poate că lipsa prietenilor nu te face mai slab. Te face mai atent, mai profund, mai tăcut, dar tăcerea asta are un preț. Și prețul ăsta, despre ce pierzi când nu ai prieteni, despre lucrurile care nu se mai întorc. Există pierderi care nu fac zgomot. Nu au un moment clar, nu au un satinat, pur și simplu dispar. Și una dintre cele mai tăcute pierderi este experiența de a fi tânăr împreună cu alții. Pierzi amintiri pe care nu le vei putea recupera. Nu e vorba de petreceri, de ieșiri nebune. E vorba de momentele mici, de râsul la miezul nopții, mersul fără scop, discuții fără sens care devin peste ani cele mai importante. Și când nu ai prieteni, viața ta nu e neapărat goală. E doar lipsită de ecou. Pentru că orice îi face, rămâne doar la tine. Și începe comparația. Și îi vezi pe alții cu poze, grupuri, inside joke-uri și amintiri comune. Și nu invidezi neapărat, doar te întrebi. De ce eu nu am avut asta? Ce e în regulă cu mine? Unde am greșit? Și întrebările astea nu au răspuns clar, pentru că uneori nu ai grijă cu absolut nimic. Uneori doar nu ai fost la locul potrivit, cu oamenii potriviți și la momentul potrivit. Încerci să simți că ai rămas în urmă. Nu pentru că ești mai prost, nu pentru că nu ai potențial, ci pentru că nu ai avut o susținere emoțională. Când nu ai prieteni, nu ai pe cine să suni, nu ai pe cineva care să spună e ok, trece. Și totul devine mai greu, problemele par mai mari, eșecurile dor mai tare, reușitele nu se mai simt complete, pentru că nu ai cu cine să le împarți. Fără prieteni, încerci să planifici totul, chiar și pe emoțiile. Nu mai spui ce-ți vine, nu mai reacționezi natural, nu faci lucruri din impuls, pentru că nu vrei să deranjezi, nu vrei să pari ciudat, nu vrei să fii prea mult și încet, devii mai calculat, dar și mai gol. Ajungi să crezi că așa va fi mereu și asta e cea mai periculoasă parte, când singurătatea nu mai e temporară, ci devine identitate. Încerci să te prezinți așa în capul tău. Eu sunt genul de om fără prieteni. Nu mă potrivesc, eu sunt pe cont propriu. Și fără să vrei, încerci să trăiești conform etichetei. Nu mai încerci, nu mai speri, nu mai deschizi uși. Pentru că te-ai convins că oricum se vor închide. Dorul de ceva ce nu ai avut niciodată. Asta e o durere mai ciudată. Nu ți-e dor de cineva anume, nu ți-e dor de un moment concret. Ți-e dor de o posibilitate. De cum ar fi fost să ai un grup. Cum ar fi fost să fii sunat. Cum ar fi fost să fii contat pentru cineva. Și asta doar e diferit, pentru că nu ai ce plânge concret. Plângi pentru ceva ce n-a existat. Și totuși nu e sfârșitul, chiar dacă pare. Chiar dacă ai senzația că ai ratat trenul, că ești prea târziu, că toți au deja oamenii lor. Viața nu funcționează în etape, nu există un termen limită pentru conexiuni reale. Unii oameni își găsesc prieteni de vreme, alții mult prea târziu. Și uneori, cei care au fost singuri mult timp, le prețuiesc cel mai mult. După ce ai stat mult timp singur, nu mai cauți prieteni, cauți siguranță, cauți oameni lângă care nu trebuiască să te explici cine ești, lângă care să nu porți o mască, să nu fii versiunea acceptabilă a ta. Și asta e greu, pentru că lumea nu e făcută pentru oameni tăcuți. După multă singurătate, apare o dorință de conexiune atât de mare, încât te-ar face să accesi pe oricine. Dar asta e o capcană, pentru că prietenile făcute din frica de a fi singur dor mai tare decât singurătatea însuși. Primul pas nu e să cauți oameni. Primul pas e să te simți ok cu tine. Măcar puțin, nu fericit, nu complet, doar stabil. Singurătatea te-a schimbat. Și nu doar în rău. Și nu știu dacă ai observat asta. Oamenii care au fost singuri mult timp ascultă mai bine, observă detalii, simt atmosfera, nu intră superficial în relații. Poate ai pierdut ani, dar ai câștigat profunzime. Și profunzimea nu se potrivește cu oricine. De asta nu te-ai legat ușor. Reînvățarea conexiunii e ciudată. Când începi, ești stângaci. Nu știi când să vorbești, nu știi cât să spui. Te întrebi dacă ai spus prea mult sau prea puțin și uneori vei strica lucrurile.
Vei tăcea când trebuia să vorbești. Vei vorbi când trebuia să taci. Și e ok, pentru că nimeni nu învață să meargă din prima fără să cadă. Nu ai nevoie de mulți oameni. Asta e una din cele mai mari minciuni sociale. Nu ai nevoie de îngrumare, nu ai nevoie de zeci de prieteni. Nu ai nevoie de validare constantă. Ai nevoie de unul. Un om cu care să poți sta în liniște. Căruia să-i spui, azi nu sunt bine. Un om care nu dispare când nu ești interesant. Un om e suficient să schimbe tot. Prietenii adevărați apar că nu mai forțezi, că nu mai încerci să impresionezi, că nu mai joci roluri, că nu mai cauți disperat conexiuni. Apar în contexte banale, muncă, pasiuni, comunități mici, conversații neașteptate, nu cu artificii, nu cu click instant, ci lent, natural și uman. Și dacă încă ești singur, nu ești defect, asta trebuie spus clar. Faptul că nu ai prieteni acum nu înseamnă că nu vei avea niciodată, nu înseamnă că ești greu de iubit, nu înseamnă că e ceva stricat în tine. Uneori înseamnă că ești diferit și oamenii diferiți își găsesc tribul mai târziu. Un lucru mic pe care îl poți face azi, nu un plan mare, nu o schimbare radicală, doar atât. Fii puțin mai sincer decât ai fost ieri, cu tine, cu ceilalți. Spune-mi e greu când chiar ți-e greu. Conexiunile încep din vulnerabilitate, nu din perfecțiune. Poate că nu ai prieteni acum. Poate că ai fost singur mult timp. Dar asta nu e povestea completă, e doar un capitol. Și uneori, cele mai importante relații vin după cele mai lungi perioade de tăcere. Well, și dacă ai ajuns până aici, îți mulțumesc că ai rămas cu mine. Știu că uneori e mai greu să fii singur decât pare pe afară. Poate că nu ai prieteni acum, poate că nu ai oameni. Poate că ai stat mult timp doar cu tine și cu gândurile tale. Dar asta nu te face mai puțin om, te face atent, profund și real. Nu te grăbi să devii altcineva doar ca să fii acceptat. Oamenii potriviți nu vin când te ascunzi, vin când ești tu, chiar și în tăcere. Până data viitoare îți urez o zi frumoasă sau o noapte bună, depinde când uiți. Ai grijă de tine și ne auzim curând.